singură frunză. Ovală. Cu pete de culori necunoscute. Îți dă fără să-i ceri fel de fel de emoții. O privești din când în când, ca pe o operă de artă, care își etalează mereu alte fețe, alt înțeles, și îți salvează clipa, cea repede, ce ți s-a dat ca într-o scamatorie de la bâlciul de la noi, din sat. Este vântul prea lung și se mișcă încet, dansul lui legănat, dans de poet. Totul e o joacă și un fum. Vântul răstoarnă, oricum, tot ceea ce prisosește. Și doar sclipătul valorilor, cântând, ne dă nouă cărarea, pe unde ne vom retrage mereu într-o deplină uitare și nemai văzută lumină, venită parcă din străfunduri de mare haină. Cântecul din adâncul sufletului este atât de clar și firesc. Mă gândesc să-l las liber, să-și aleagă altă cărare spre cer. Dar încă o zi, dacă-l ascult, vei fi și tu cu el. Și-ar fi poate de ajuns să nu se mai simtă stingher. Și un bonus, ultima capodoperiță, notată de Ionu cu 2 de plus. Cu un cer supărat n-ai ce face. Mergi parcă printr-o sită de fum, un țipăt de pasăre. Te face să crezi că ai nimerit pe tărâmul vrăjitoarelor și te pregătești să spui o rugăciune de alungare a răului care te împrejmuiește și te gâtuie cu forța pe care i-o dă spaima, fără leac, uneori. Deodată, un mesteac n-a plecat sfios într-o parte, cu lumina frunzelor lui îngălbenite, te scutură, te înfiorează, îți dă un ghiont, te ridică la suprafață și îți umple inima cu bucuria tinereții fără de sfârșit. O singură frunză, ovală, cu pete de culori necunoscute, îți dă fără să-i ceri fel de fel de emoții. O privești din când în când ca pe o operă de artă care își etalează mereu alte fețe, alt înțeles și îți salvează clipa cea repede ce ți s-a dat ca într-o scamatorie de la bulciul de la noi din sat.